și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să îmi decorez husa, doar cu două chestii. De la Tea, foarte mulțumesc și spre Tea, gen, na. Și ca să fim safe, o să luăm o foaie, punem pe masă. Și acum o să vă arăt ce o să-mi lipesc pe husă. Cu romi, pentru că ador cu romi, nu vă vine să credeți cât de mult o ador. Și o să o lipim aici, o să vă arăt și unde. Și asta, care tot ea mi-a dat-o. Asta o să lipesc pentru că a fost a ei, dar că nu i-a mai plăcut și o să o lipesc aici. E foarte drăguță. Foarte mulți îi spun că e sas. Nu e sas, e chiar cute. Și pistolul de lipit. Vai. Și acum deschidem frumos. Și va trebui să avem mare grijă ca să nu ne ardem. Eu m-am ars de 100 de ori și mi-e frică. Ok. Cred că va trebui să ne mutăm în partea aia pentru că ne trebuie cablu. Am călcat pe ceva. Așa. Este pistolul. Aici e un elastic, o să țin asta. Da, cred că auziți și niște gălăgie pe fundal. Stați puțin. Așa. Nu știu cum se procedează să bagi mai... e lipici. E lipici. Pui ce m-am speriat. Revin. Am revenit. Am băgat asta. E cu roșu aici. Și acum hai să vedem dacă merge. Nu, eu cred că trebuie să mai așteptăm puțin. Și mi-e frică să pun mâna. Stai că nu mai durează mult. Pe aici nu o să pun mâna, pe încă da. Mai așteptăm puțin. Așa, cred că e gata, nu știu. Va salta Patrick, da. Gata! Da, e... Nu știu dacă vedeți. Patrick, liniște că am pistol de lipit în mână. Și nu vreau să țin în mână și o să fac așa. Patrick, stop, nu mai faci asta la cameră, că mă fac să răși am pistolul de lipit. Capul ăsta. Și acum iau asta și o pun. Pe husă, frumos. Slay! Fără asta. Așa. E cald aici. Și mă trebuie să aștept. Ia uitați ce drăguț e. Asta va apărea în pozele mele. Așa. Acum ăsta. Mă sună Tea. Tea, așteaptă. Ăsta o să fie frică, pentru că trebuie să stea așa. Așa, ok. Punem cum trebuie. Așa. Și mai punem puțin. Încet că filmez! Așa, am pus. Am pus foarte mult. E frică. Bă, dar e chestia asta, mă enervează. Fără frică. Am lipit-o. Am lipit-o foarte bine. Oh my god. Oh my god, no. Nu, deci o să fac o poză, o să pun pe canal. Să vedeți cum este. Fac o poză așa în oglindă. No way, prea drăguț. Și vreau să, dacă tot am pistolul ăsta de când mi-a luat 4 minute să fac chestia asta, o grămadă de. Dacă tot am pistolul ăsta, vreau să fac ceva. Fac o inimă și vreau să-i fac lui Tea. Fac o inimă. E greu, mă, că trebuie să ai forță. N-ați văzut nimica.
Cred că îmi va mai trebui niște lipici. Stați o secundă, că trebuie mă duc să-mi închid ușa. Da. Da, gata. Mai va trebui încă un lipici de ăsta, nu știu ce. Lipici! Da, lipici cred că e. Și va trebui să apăs așa puțin. Așa, curge foarte mult și mai bine. Irosim lipiciu! Așa. Oh my god, ce bine merge acum. Nu mai trebuie forță. Ai. Așa. Gata, mamă, ce mai inimă. Ce facem aici? Cum facem? Facem. La mașina băiatului a fost o mică problemă înainte de a intra pe pistă. Mea tot îndemna să o desenez, o umplu. Cum ar fi. Așa. Pixelul a aruncat doar o privire la cursă, a observat că viteza mare a pilotului s-a solicitat șoferului că trebuie să detenească dacă vrea să ajungă în primii 3, dar șoferul n-a crezut niciun pic. Și acum dau așa cu ăsta să o întind. Bă, deja a dispărut și aia. Din celălalt lipici mă referam. Așa. Gata. Și cum fac? Și-am fac aici un smiley face. Mamă, ce smiley face. Gata. Acum îl ținem așa. Ce m-ai speriat? Vai de mine. Au! Bine că nu era foarte ars. E ars. Te bat. O sun eu după aia, nu. Deci uitați-vă, m-am ars. Am lipici pe deget. Așa, dar îmi place. Îmi place. Gata. Mi-a plăcut. Mă mai iar totodată. Dar nu m-am ars cum trebuie. Asta chiar a durut. Bag în ăsta? Ce ziceți? Bag? Bag pentru voi. Nu, era vechi, nu. Nu mi place. Acum verific dacă e ăsta gata, lipiciul ăsta. Că după aia o să dau așa cu carioca. Și să zic și eu dau lui Tea. Pentru că Tea is mai BFF. Ei, da. Au! Și aici m-am ars. Bag aici degetul, îl bag. Hopa, cred că i-am stricat lui Tea inimioara. Aia e. Da, uitați, chiar m-am ars acum. Am băgat degetul bine. Nails. You like my nails? I got me you. I got me Superman. My God. Am parcă eu șapcă ceva. Ia uitați-vă. Și am băgat-o bine, gen. Ia uitați. Foarte bine. S-a întărit deja. Ia, mai merge pistolul ăsta? Mai merge bine. Hai să apăsăm să mai ne ardem o dată. Da. Nu faceți asta acasă. Deci pistolul de lipit va trebui să îl folosiți cu un altul lângă voi, pentru că este periculos să folosiți pistolul de lipit, pentru că puteți să vă ardeți. Și dacă vă ardeți, cum puneți lipiciul ăsta
și de-a băgați degetul în el, să nu puneți aici degetul. Așa, e foarte fierbinte, de-aia se numește pistol. De lipit. Ai. Ce aș vrea să... Hai! Mama, ador să mă joc cu pistol de lipit. Deci sunt foarte ciudat, îmi place mult. Gata. Încercăm? Băgăm degetul? Stați să pun elasticul să văd cât de... Că eu așa îmi dau seama că de fierbinte e. Nu, e foarte fierbinte, nu bag acum. Doamne, husa asta e miraculoasă. Doamne! Nu știu, vreau cumva să vă arăt cât de frumoasă este. Stați, nu pot. Vedeți? E superbă. Wow! Foarte frumoasă, îmi place foarte mult. Da, Big Brain. Stai să băgăm degetul, să ne ardem. Stați să ne ardem, am uitat să ne ardem. Mamă, ce urât din partea asta. Am uitat să ne ardem, mamă. Câta greșeală. Mi-am băgat tot degetul. Și mi-ai băgat și pe ăsta că merge? N-a mers cu ăsta. Dita mai bucata, rip. Mai băgăm repede dacă mai iese, haide te rog, nu mai iese. Nu mai iese, mai băgăm la altă. Ok, trebuie să-l mai las puțin. Da, animalul, te-am uitat de ea. Trebuie să o colorez acum, stați cu mine pe la final. Îmi iau un roz, da. Vă place penalul meu? Da, ia uitați. Penal de ăsta, așa, ce face așa. Așa, o să iau rozul ăsta. Și acum îl colorez. Oh my god, ce cute! Așa. Bam. Săraca Tea m-a sunat de 100 de ori și nu i-am răspuns. Așa. Că până la urmă ea e BFF1 și ar trebui să răspund dacă văd că mă sună. Dar acum eu filmez și vedeți ce fac eu pentru voi, vedeți? Nu răspund la BFF-ul meu. Ca să... Așa. Bă. Deci eu ador să folosesc pistolul de lipit. Ador. Nu că îmi place, ador. Mă, oameni buni. Deci dacă voi îmi luați un pistol de lipit de ziua mea, sunt cea mai fericită. Da. Așa. Am terminat inimioara. Așa e, deci am pus și te-am colorat. Și acum trebuie să o tai. Mama, cea mai bună foarbe, că o am și eu. Nu e a mea, e a lui frate meu. O tăiem pe asta așa. E ceva? Nu așa. Încercăm să o dezlipim. Nu cred că o să pot să dezlipesc. Deci aici e hârtie. Nu cred că o să-i placă inima. Nu prea cred că o să-i placă inimioara. Voi credeți că o să-i placă? Eu nu cred.
Băiatul fusese de fapt un pilot de curse de două prenăscut, a fost activ din cauza invidiei unui rival. Poate că Dumnezeu a avut milă de el. S-a renăscut ca împărățel de 10 ani, mai puțin de 5 minute a ieșit de sub mașină. Sufăr de frica că nu o să-i placă ce o să fac eu. Lumea nu sufăr de nimic. Bine, poate să alergică eu la păr de pisică și na. Dar la păr de câine nu sunt. Nu sunt la păr de câine. Niciodată. Dă-te foarfecă pe asta, că nu ești bună de nimic, că nu știi să dai pitici. Bă, nu e rea, dar nici frumoasă. Uitați, eu zic că e ok aici. Mie îmi place. În asta poți să o spui ceva, nu știu. Bam. Doamne, ce frumoasă e, ce frumoasă e husa mea. Doamne. Ok, cam atât a fost cu videoclipul. Sper că v-a plăcut și să dați și voi o notă la husa asta miraculoasă, care imediat o să o scot să vă arăt și vouă. Wait a second, hop. Așa, și la husa asta miraculoasă să dați o notă, că e superbă, eu ador. Pa!